stoarce-mi o lacrimă. Vorbește-mi de săraca fetiță cu chibrituri pe care vrei să o ajuți. Ce îi lipsește ei? O blăniță, un apartamențel. Ce? Nu vă băgați, băi, frate, băi. N-ai loc de noi? Ce, băi, trafic al oamenilor? N-ai loc de noi? N-ai loc de noi? N-am ce? What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time. N-ai loc de noi? Nu te-au să mor dacă te înțeleg. Spală-te în ureche. N-are loc de noi, Am mă. vorbit urețe, știi? Păi da, dar n-ai loc de noi, cu ce te deranjezi? Da, de aia, că ești lipit de noi. Stai naiba în trafic, ca oamenii noștri. Păi unde sunt? Mă vezi în altă parte. Pentru că a trebuit să dau așa din cauza ta. de aia. Extraordinar. Bă, Ți-a mai pus și sunt ție volan? Mai Tu sunt ești și nesimțit, mai tai din gură. Așa de dimineața ai chef de ceartă. Dai drumul de aici. E frumos la București. Băi, taci mă din gură. Lasă-l mă că e prost ăsta. Lasă. Haide.